Bine găsit la un nou episod cu seria voastră preferată. Ce cauți? Ce caută găina asta Numeam un aici? pic la Ștefan. Numai ce am început și o filmare. Să fim mai faci mai mic. Da, Cu bunica la... Tu-a dus paharul ăla. așa, punem așa facem. După ce termin filmarea, că nu pot să o las așa. Dacă am început-o, nu pot să o las. Nu pot. N-ai cum. Așa, mergem așa. Hop, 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 hop. Torțe. Ne punem. Ce tot ai mai uitat? Torțe. Tortelino. Ce tortelino? Punem cobblestone. Punem lemn. Punem așa, hop. Hop. Așa. Așa lăsăm pentru un moment dat casa. O să facem noi în episodul următor. Nu-i răcit Ștefan. Hop. Nu a fost, Nu a fost, că știu eu. Că nici nu a tușit, nici nu a strănutat nimic. Nimic, nu? Nimic. Bine atunci. Înseamnă că nu-i răcit. Așa, punem așa. Acum discutăm despre Ștefan. Așa. Punem... Când e gata, vii și mă strigi. Eu? Bine. Punem așa. Hop. Hop. Olo. Era să pic. Din casă. Hop. Lasă-mă că fac filmare. Ce? Punem așa. Așa. Hop. Hop. Punem așa. Hop. Am făcut acum o cușcă. O cușcă faină, da? O cușcă foarte faină. Punem aici. Hop. Punem aici. Hop. Următorul program poate fi vizionat de copii în vârstă de până la 12 ani, numai cu acordul sau împreună cu părinții ori familia. Programul poate conține scene de violență fizică sau psihică, minimă ca durată și intensitate și limbaj licențios. Punem așa. Și așa. Seria 5. Așa. Punem așa și am terminat. Asta noastră. Deja ai plictisitor și asta, aceleași vedete le cheamă. Așa. Ce luăm? Furnăm. Așa. Mai are pe cine, că alții nu mai vreau. Cine vrea zice asta? Îl punem aici. Trebuie să-l fugărească ăla, Sabie. să-l lovească. Pickaxe. Așa. Ba cu brașcă, ba cu una, ba cu alta. Așa. La bolân. Și așa. Așa. Ești gata? Crafting. Nu, că o să dureze ceva, că nu pot să... Că trebuie să dureze ceva ca să fac filmarea. Că nu e așa, opa, hai, e gata. Păi așa am crezut. Dar nu așa trebuie. Dar nu așa să faci la filmare. Nu hoța, popa. Nu. Hop. Nu. Încă tu n-ai făcut niciodată filmări, de-aia tu nu știi. Pe de unde să fac eu? Pe încarcă instalația aia, că e foarte simplu. Instalație? Ce instalație? Sunt- Aplicație, poate. Nu,
Nu trebuie să-ți instalezi. E instalarea Da, aplicației? da. Asta vreau eu să zic. Nu trebuie să instalăm curent. Da, păi ce curent? Pe să nu trebuie curent. Păi de unde sârme? Nu trebuie curent. Nu trebuie pus sârmele. Nu. E curent. Nu. Da, eu mă gândeam că sârbe trebuie. Da, trebuie sârme. Măruțul meu. Da, de unde sârme? Scoți din priză sârmele. N-ai cum. E perete. Da, pereche. Face slabe Așa. coloane. Cam acesta a fost episodul. Ne revedem altă dată. Pa, pa!